Bună, mă numesc Gabriela, astăzi vă voi prezenta bormașina de găurit sau înșurubat cu alimentare la rețea semiprofesională cu o putere de 300 de W. După cum bine știți, mașinile de găurit sau înșurubat sunt dispozitive fără baterie. Sursa de alimentare pentru burghie are multe avantaje dacă folosim acest tip de bormașină în locuri electrificate. O astfel de mașinărie poate fi folosită pentru următoarele suprafețe: lemn, metal, plastic sau gips carton. Viteza maximă de rotație este de la 0 la 2100 de rotații pe minut. Este echipată cu un cablu de alimentare de 6 metri. Când cumpărați această bormașină, nu trebuie să plătiți suplimentar costul bateriei și încărcătorului, ceea ce înseamnă o reducere semnificativă a prețului bormașinii. Haideți să aruncăm o privire la bormașina de găurit și înșurubat DET 7974. După cum puteți observa, avem un design clasic T. Bormașina este echipată cu un motor de 300 de W, având un control electric al vitezei și un angrenaj planetar cu două trepte, treapta 1, treapta 2. În prima treaptă, DET 7974 ne oferă de la 0 la 550 rotații pe minut, iar în cea de-a doua de la 0 la 2100 de rotații pe minut. Dispozitivul este echipat cu o rotație dreapta-stânga, schimbată cu ajutorul unui comutator basculant și a unui ambreiaj de reglare a cuplului cu 21 de poziții, ceea ce permite să fie selectat optim pentru funcționarea înșurubării. Mașina DET 7974 este sigură și confortabilă în mâna dumneavoastră. Piesele sale de prindere sunt acoperite cu un material moale. Dispozitivul are dimensiuni compacte și o greutate redusă de doar 1,5 kg și este echipat cu o diodă LED folosită pentru iluminarea locului sau spațiului unde urmează a fi înșurubat sau îngăurit. Hey guys! Am început testarea pentru bormașina DET 7974 pe o suprafață lemnoasă, după cum bine vedeți, bormașina fiind setată pe treapta a doua și are o viteză de 2100 de rotații pe minut. Vom folosi un burghiu de 5 mm grosime. Haideți să trecem la treabă. Acum vă voi arăta cum funcționează această bormașină în mâinile unei fete. Voi încerca să fixez cât de cât locul. Voi seta puterea de înșurubare pentru dreapta. Merge foarte ușor, la viteză maximă, și acum voi încerca să scot burghiul. A funcționat perfect. Tot în această seară vom folosi două suprafețe, suprafața din PVC și suprafața metalică cu o grosime de 1,5. Vom folosi un burghiu de 4,2 grosime pentru metal, dar acest burghiu îl vom folosi și pentru partea PVC. Avem bormașina setată pe treapta 2 cu o rotație de 2100. Încercăm să vedem cum se comportă bormașina noastră DET 7974 cu motorul de 300 de W. Vă reamintesc lucrul acesta. Haideți să trecem la treabă. Urați-mi succes! Wow! A intrat foarte ușor în PVC. Foarte, foarte ușor. Mai încercăm o dată. Scuze. Foarte ușor. După cum bine vedeți, ne-a rămas aici o bucată de șpan. Încercăm și în metal acum. O viteză maximă. S-a comportat bine. A mers ușor. În timpul testelor bormașinii DET 7974 am sesizat lungimea cablului, care este de 6 metri. Datorită acestui lucru, nu a mai fost nevoie să folosim un prelungitor. Vă mulțumesc pentru timpul acordat. Ne vom revedea data viitoare. Few moments later. Numai la 1. Acțiune.